Cât mai deschis vrei? Cât mai luminos? Spre cald? Ok, hai să vedem ce înseamnă cald pentru tine. Și să putem să avem surpriză. De asta zic, hai să vedem ce înseamnă cald pentru tine. Cam ce? Ia uitați și ales, 9-0. După voi e cald, 9-0. Dacă n-am luat catalogul, i-ați fi făcut un 3, nu? Punct 3, cald, da? Ați văzut? Deja eu am evitat o situație neplăcută. De asta zic că voi, știu că majoritatea vă luați după poze și după ce cântă. Cald, vanilie, ciocolată, ok, doamnă, ce înseamnă asta? Ia să văd. Și atunci am văzut, bam. Ok, am înțeles. Hai să vedem ce altă culoare ți-ar mai place. Arată-mi două culori, te rog, pe catalog. Ba, hai să... Ia dacă dorești acum 9-0, la poți să-l faci direct din vopsea aici. Nu mai decolorezi. Bine, asta ține deja de colorimetrie. O vopsea permanentă îți deschide până în 3 trepte. Ea având de aici un 6, ajunge ușor. 6 spre 7. Da, deci ea se duce spre bejuri. Uite, de exemplu, uite, și ales 9-13 sau 9-23. Da? Deci asta îl facem din deco, clar. Și numai bine ca să putem. Da. Da, pe asta e chestia, ea ne trimite asta, dar noi nu avem pe catalog asta. Deci aici întrebare, ok, ce-i fac? De asta este bine să îi dăm catalogul ca să vedem, bă, unde se duce ea? Da, pentru că mi-a zis cald, asta nu e cald, este rece. Da, asta e o perlă rece, un bej cu reflex de perlă.